Bună ziua și bine m-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. De data asta ne jucăm Real Poliție. Deci m-ați auzit bine, Real Poliție. Prima dată eu știu cum se joacă acest joc. Deci mâncăm tortul. Și am luat o lopățică. Acum o să săpăm aici. Și o să ajungem mai jos. Îi dau. Linkul la acest joc îl aveți în comentarii. Opa! Să știți că eu nu mă pricep așa bine și data trecută pierdeam cu sora mea și mă enervam de spărgeam paharele ce care urlam. Nu. Să facem. Să încercăm. Te rog, nu mă supăra să mor. NSB Panorama, locul 1 la vrăjeală. Sper că nu m-ați auzit că mă ziceți la NSB și... În sfârșit am trecut și noi de unelte. Știu acest nivel. Nu dau Robux. Hop. M-am enervat aici un picuț, dar... Ce-ți trebuie, bă, Xa? Ce faci, mă, caracterule? Asta a fost din greșeală, n-am știut. Ce am? Topic. Știți că voi sunteți mai buni la Roblox, unii dintre abonații mei. Până și sora mea este abonată la voi. Am știut numele abonaților și l-am scris pe YouTube și și i-am zis să vă abonați la voi pentru că în sfârșit am reușit. Help to yell help. Ce s-a întâmplat? Wise Trip, da? V-ați prins ce rău mă joacă Roblox.
Da. Vai. Vă dați seama cu ce habar n-am. Să știți că cu sora mea Wizball! Bine, și aici încheiem acest video. Data viitoare, când o să reușesc, o să vă post pe canal. La revedere!